Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să încercăm să terminăm acest parcurs. Ok. Văd că avem un om care stă acolo. What the fuck? A few moments later. Ok, o să-l ignorăm. Da, sper că nu o să se mai întâmple nimic de data asta încât, da. What the heck? Ok, nu știu ce se întâmplă, dar se întâmplă. Ok. No. Fuck, am căzut din primul wall. Am căzut din prima pentru că nu vreau să cad eu. Bun. Până acum asta o să fie destul de ușoare. Dar ce știu că o să fie mai grele, mai ales la ăla unde poți să trolezi încât da. Cred că o să văd acolo acum încât da. Wow. Bun, am ajuns aici. Acolo cream că o să cad, dar pare nu am căzut încă, da. Și uite, avea un mic fucking troller. Frate, nu trebuia să... Frate, lasă-mă să îmi fac... O să cădesc. Nu mai călcați pe aia! Nu! Frate, sunteți pro... Ok, nu știu... Cine, doamnea... Cred că o să stau aici foarte mult timp. Nu! Nu vă mai duceți! Hai că aștept pe ăștia să cadă. Dacă ați ajuns până aici, dați like și subscribe pentru că îmi ia mult timp să fac videoclipurile astea. Hai să încercăm metodul meu. Ok, am vrut să zic metoda, dar din greșeală nu am zis. Nu mai săriți! Doamne ferește, dacă mai văd pe cineva că sare, cred că mă arunc eu de pe geam. Ok, nu mai mi-am dat jos internetul acum, cred că trebuie să meargă metoda. Ok, m-am reconectat la internet. Trebuie să meargă. Da, a mers. Wow, avem un admin pe server. Bine, nu e admin, a cumpărat numai ăla de HD. Sau cineva i-a dat, pentru că sigur nu a plătit HD-ul ăla, pentru că e un bacon. Și... Și nu zic că baconii sunt sărați sau ceva, dar nu pare că a cumpărat HD-ul ăla, pentru că da. Pentru că e un troll în primul rând și trollerii de obicei nu au bani. Pentru că de asta fac troll ca să fie mai, cum doamne să zic, mai fericiți. Dacă mai apasă cineva butonul ăla, cred că mă arunc eu pe geam. Nu mai săriți, că o să cădeți. Ok, nu mai sar. Că prostul ăsta tot apasă butonul. Haide, știu că pot în tine, Omar. Nu te du. Haide, te rog, Omar. Cum, doamne, trebuie să zic numele? Ok, hai să nu mai încercăm să facem alte lucruri. Stai, ăla era Omar. Nu, Omar e aici. Știi ce, Omar, tu cred că ești bun, încă tu cred că o să dau un odd friend. Peste un minut am mai stat aici și Omar a sărit. Adică el a sărit așa, numai... Ăla-i Omar! Asta nu ești Omar. Ok, acum o să mă sinucid. În joc, nu în viața reală. Ok, hai să mai încercăm. Dați follow pe Roblox la stick919807 ca să fiți în videoclipurile mele. Încă da, mai fac videoclipuri recent.
Bine, nu rece, nu mai fac așa multe videoclipuri. Stai, cumva a plutit? Ok. Frate, stau deja de o oră aici și nimeni nu mai sări. Deci dacă... Recunoaște. Deci, nu... Ok, nu! Hai, știu că puteți să nu mai săriți. Cineva a sărit. Cine anume nu știu. Frate, chiar aștept momentul ăsta în care pot să nu mai... mai da, câți oameni sunt. Uite-l aici înapoi pe Omar. Wow. Nu mai sări. Deci... Că sărit. Mi se pare că sunt mai copii de 5 ani pe jocul ăsta. Nu mai sări, nu mai sări. Nu. O să... De ce sări? Chiar sunteți proști, toți de aici. Ok. Please. Asta se vede pe el că e un copil de 5 ani. Please. Wow, copilul de 5 ani a reușit. Nu mai sări, deci nu mai sări, te rog eu, nu mai sări, domnul Craft. Cred că ăla are 3 ani, I don't know. Chiar nu știu dacă mai e hackerul ăla pe server. Stai un pic. Ok, numai pe server, nu știu ce s-a întâmplat cu el. Ce mă așteaptă pe mine? Nu mai sări. Ok, am reușit în sfârșit. Da, și am picat iar. Asta cred că o să fie tot episodul.